Dați doi, casa noastră, acolo-i distracția. Intrăm cu planuri multe, începe senzația. Râdem până dimineața, nu contează rezultatul. Counter-Strike cu gașca e mai tare decât rankul. Dați doi, casa noastră, acolo ne simțim regi. Pe miraj intrăm oftând și vrem să ieșim întregi. Fie victorie, fie fail, tot mai dăm un meci, că cele mai bune faze ies când jucăm ca niște berbeci. Ana pleacă prima în față, caută kill după kill. Nu contează bomba, scorul, ea vrea doar să fie skill. Intră singură pe site, zice stați că-i rezolv eu. După 3 secunde moare și întreabă unde-i team-ul meu? Alin imprevizibil, nu-l citește nimenea. Poate să rateze totul sau să rupă tabela. Un meci pare Silver One, altul pare campionat. Nici el nu știe vreodată ce nivel a apucat. Dați doi, casa noastră, acolo-i distracția. Intrăm cu planuri multe, începe senzația. Râdem până dimineața, nu contează rezultatul. Counter-Strike cu gașca e mai tare decât rank. Adrian se enervează după primul glonț ratat. Bă, vă zic eu sincer, ăsta sigur e codat. Dacă moare după smoke, începe investigația. Parcă lucrează la EB și conduce operația. Are wall, are radar, are aim. Se aude imediat de parcă fiecare adversar e hacker confirmat. Noi râdem pe Discord, el continuă turat, până uită de ce era de fapt supărat. Ca fir vine cam și scoate iar harta pe masă. Are tactici cât o carte pregătite de acasă. Tu pe lung, tu pe mid, tu mai stai puțin la B. Până termine explicația, runda deja nu mai e. Și apare Juki, legenda dintre noi. 13.000 de ore cât avem noi toți la un loc, băi. Știe fiecare smoke, fiecare poziție, fiecare un ciudat și fiecare rotație. Ne explică răbdător cum se joacă profesionist, cum să ținem un crossfire și un timing realist. Noi spunem da, am înțeles, foarte serios și în glas. După care rași pe mici și murim la primul pas. Shuki mai încearcă iar să ne bage în disciplină, dar când vede ce facem noi doar râde și suspină. Dacă scoatem o victorie zice bravo, excelent. Și știe că fără noroc n-aveam niciun procent. Pe inferno mai merge pe Anubis, ne distrăm pe Inșen. Ne mai pierdem și prin nuke ne încurcăm. Vertigo ne amețește oficii pentru vacanță. Dar dați bă, rămâne harta noastră de performanță. Iar când apare Mirage și suntem la votare, parcă toată echipa intră direct în disperare. Orice altă băieți, orice, numai asta, nu? Și tot Mirage se alege, nu știm nici acum cum. Ana după kill-uri fuge, Alin surprinde și distruge. Cafir vine cu mascații, Adrian caută codații. Juki predă lecții grele, noi le stricăm pe toate vere. Dați doi până dimineață, asta-i gașca, asta-i viață. Counter-Strike, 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 Counter-Strike și voie bună. Seară după seară împreună, nu contează cine pierde. Gașca noastră merge,